De la care învățat? Slăvina Liepa. Cum am murit de 109 de ani? Ea nu m-a auzit din a noastră smelie și acum m-a zis că mă uit. Este o lume de Aia din Crepălin. din Crăpălin. Ciobănel dă-n piatră Dumnezeu ceba, Ată din mățucoda, Tă Dumnezeu ceba. Oinița-i lăsat în păgina adâncă, în păgina adâncă lupile mănâncă, stai tu prângă-mi, ne este două-trei zile. Din mațucodată jos prângă barbii, e unge-ți plașiță, e da-mi drag și mie. Oilița-i lăsat în pagina de încă lupile mănâncă în pagina largă. Lupi o să le spargă, tata o să ce bată, muica o să ce zbiare, stai prângă muia, are-ai lăsat uitale. Eu, fata-și venire, mai eu nu cuceță, tu ai trei frați ca trei jela, ți-mi pușcă răzâmață. Pușche și-n topoară, prămi să mă moară. Vino tu în brață să n-ai secherea, ață că eu să-i rost cu cine sugesc. Mâncare le-a făcut fata, ea chema atât și ea o trovi, cât s-a dus în pământ. Tot dângeal gesat, la parol rotat, a fost și arte spânzurat din gură, pară-i cu ură din coadă veni, în frață s-o trovi. Băiat-o vorbit la Dumnezeu a ghingit, n-o trovi tu frață frâță iorit, îi cum nățăii mei. Mânie când ce mânit o să-mi dai și mie, nu ce se chirige veșie să fii, amândoi să ne iubim. Mâncare le-a dat, o travă le-a pus, care cum a mâncat, așa ei s-a culcat, atât pământ i-a băgat. Până i-a rostit, păcorariu s-a pierdut, vorba când o zis la Dumnezeu s-a dingi,
Tâța ce muge pământ. Ea s-au și lălăit, că singur augit, frații i-o trovit copilul n-aluva, a tot făcut mai mare păcat. Păcurariu s-a dus, la nima n-a mai spus, oi le-a pierdut, tata l-a batut, oile n-au aflat, muica la zbierat.